Tatălui Lewis Hamilton, Anthony, What's different about you? He has no eyebrows, Tony. s-a săturat de Formula 1 modernă și a decis să-și facă propriul campionat. Și nu glumește. Da, ați auzit bine. În timp ce Formula 1 se chinuie cu motoare V6 care sună ca niște aspiratoare triste și regulamente de mii de pagini, Anthony Hamilton vrea să readucă simplitatea. Planul lui este un campionat cu monoposturi identice, fără bugete de sute de milioane, fără ingineri care câștigă cursele de pe laptop. Șasiu ușor, aerodinamică simplificată, ca să poți depăși fără mizeria aia de DRS și un motor V10 de 3,5 litri hibrid, adică sunetul ăla divin care îți făcea pielea de găină în anii 90, dar adaptat tehnologiei actuale. Pur și simplu pure racing. De ce face el asta? Pentru că Formula 1 a devenit un club exclusivist de corporații unde talentul contează mai puțin decât banii pe care îi aduci de acasă. Anthony Hamilton știe cel mai bine asta. El a trebuit să aibă 4 joburi ca să-i plătească începutul de carieră lui Lewis. Ideea lui e genială, mașini egale unde doar cel de la volan va face diferența. Fără artificii, fără decizii politice de la comisari FIA plictisiți, doar spectacol pur pentru fani. Cu toate astea, va reuși oare? Aici intervine realitatea dură. Să pornești un campionat de la zero e aproape imposibil. Ai nevoie de miliarde, ai nevoie de circuite și, cel mai important, ai nevoie ca televiziunile să te bage în seamă. Formula 1 este o caracatiță comercială uriașă. Bernie Ecclestone a încercat în trecut idei similare și a fost strivit. Oricât de mult ne dorim noi să auzim un V10 urlând din nou pe pistă, sponsorii mari vor corporații sigure și marketing verde, nu nostalgie. Verdictul meu? Anthony Hamilton are dreptate din punct de vedere moral, dar proiectul lui riscă să rămână doar un vis frumos pe hârtie. Formula 1 e prea mare ca să fie dărâmată. Voi ce ziceți? Ați renunțat la Formula 1 de azi pentru un campionat cu mașini egale și motoare V10 hibrid? Sau proiectul lui Hamilton e sortit eșecului din prima zi? Lăsați un comentariu să vedem câți nostalgici avem aici și dați un follow pentru că aici spunem lucrurilor pe nume.